Era o vreme, prin munții ce înconjoară Valea Jiului, când la capătul unei drumeții găseai locuri în care poposeai cu plăcere. E adevărat, sub grija cârmuirii acelor timpuri, se mai organiza câte o agapă proletară de 1 mai sau 23 august, dar una peste alta, oricând puteai spune, hai la cabană. Și erau câteva locuri frecventate și iubite. Acele locuri însă au intrat în ultimele două decenii într-un con de umbră, poate nemeritat. Unul dintre traseele favorite, mai ales la sfârșit de săptămână, a celor ce se numeau oamenii muncii în anii 50-60 și chiar mai încoace, era acela din Petrila spre Cimpa și Tirici, pe un drum pietruit de un farmec aparte, loc ce constituia popas de recreere și drumul spre Parâng și Șureanu, undeva în sectorul nordic al zonei de obârșie a Jiului de Est, cabana Voievodul. Așadar, începem periplul nostru despre cabanele din epoca de aur, de cele dinainte de 89, de aici, de undeva, de pe Valea Jiului de Est, la poale de Șurean, în zona numită Voievodul. O cabană construită în 1930, credem că este cea mai veche în picioare din Valea Jiului. Așadar, o cabană de acum 70 de ani s-a numit la început Cabana Lonea, după contele Lonea, cel care a și dat numele cartierului din partea de nord a Petrilei. Acum suntem și mai la nord, undeva între munții frumoși, în zona unei cabane, de asemenea cu mare impact la ceea ce se numea pe atunci oamenii ai muncii de la exploatările miniere, Lonea și Petrila, care veneau aici de 1 mai, de 23 august și cu diferite prilejuri festive. Să vedem ce a mai rămas din clădirea cabanei construită în 1930, cunoscută foarte mult sub numele de Cabana Voievodul. Amplasată la altitudinea de 950 de metri, la circa 8 km de Petrila, temelia cabanei Voievodul a fost pusă în anul 1930. Formată din două clădiri impunătoare, capacitatea sa de cazare însemna în perioada sa de glorie, în anii 70, aproape 100 de locuri de cazare. Am găsit-o acum sub emblema proprietate privată, cu porțile închise, dar gazda s-a dovedit până la urmă extrem de amabilă, oferindu-ne posibilitatea de a imortaliza Cabana Voievodul în cel de-al 80-lea an de existență. E bine că proprietarul din 2010 al locației încearcă să mențină în picioare vechiul stabiliment turistic. Chiar dacă publicul larg a cam uitat locul, acolo viața pulsează. Câțiva câini, niște păsări și natura din jur este tot ceea ce îmbracă zona într-o aură romantică. Un drum pe care însă se ajunge greu datorită stării accidentate a terenului. Speranțe de viitor ar fi, dar acolo trebuie făcute investiții serioase. Voievodul rămâne una dintre cele mai vechi cabane din munții din jurul Văii Jiului. Cabana Lunca Florii se află pe un drum accesibil, pornind din Petrila pe valea Părâului Taia. Frumoasele chei ale tăii sunt străjuite de pereți prăpăstioși, sculptați în bara calcaroasă a Pietrei Leșului, parte componentă geografică din munții Șureanu sau cum mai sunt numiți Sebeșului.
Este o zonă desfrecventată de alpiniști pentru temerarele lor acțiuni pe această temă, stânca fiind și gazda unui lăcaș construit de ei chiar în baza muntelui. De altfel, întreaga zonă este un loc ce oferă condiții ideale de practicare a alpinismului, fiind trasee cu grade diferite de dificultate, așa cum sunt trasele denumite Hornul Grotei, Piatra Roșie, Minerul sau Zetu. La capătul unui astfel de traseu se află un refugiu al alpiniștilor, locul unde ajung numai vulturii. Emblematic, pe malul pârâului, se află un monument ridicat în memoria celor patru alpiniști dispăruți în munții Retezat într-o avalanșă în anul 1987, Vasile Atomi, Vasile Nogi, Ioan Băltărețu și Florin Riza. Continuând drumul vreo 2 km în amonte, printre pădurile de foioase și luminișuri deschise, un cot la stânga și ajungem la cabana Lunca Florii. Așadar, am trecut prin cheile tăi, am văzut ceea ce s-a construit acolo de-a lungul anilor și iată-ne în zona de Luncă, la Lunca Florii, de fapt așa s-a și numit cabana în anii 50, când a fost construită, cum se spune atunci, pentru oamenii muncii de la Mina Petrila și de la Lonea, în general de pe partea Jiului de Est. Așa cum ne arată și tabla, din păcate totul a rămas o amintire. O altă cabană care face parte din grupul cabanelor Epocii de Aur, în care oamenii muncii umpleau această luncă, această zonă aici pe malul Tăi, unde veneau să se relaxeze fie la sfârșit de săptămână, fie la celebrele sărbători de 1 mai sau 23 august. Să vedem acum ce a mai rămas din cabana Lunca Florii, o cabană despre care s-a tot vorbit că va fi reabilitată de unii sau de alții. Iată însă că imaginile vor reliefa adevărul. Pornind pe panta, altădată bătătorită de mașini, acum cu covorul frunzelor de toamnă, ajungem pe platoul cabanei construită prin anii 50, la altitudinea de 760 de metri. Un loc frumos, cu o cabană care a fost an la rând loc de recreere și popas pentru drumeții din Șureanu spre Aușelu și Oașa. În anii de glorie, cabana putea găzdui în camere cochete circa 30 de turiști, iar bucătăria oferea bucate alese la peste 100 de musafiri în cele două săli elegante de la parter. Da, povesteam cu domnul Costel Neguliță, cel care îngrijește aici de animale, de zona de la Lunca Florii, că este de o viață. Chiar studiasem niște fotografii de familie. Ce ne puteți spune despre participarea, cum se numea atunci, a oamenilor muncii în anii aia, până la 1 mai, până la 23 august? Vinea lume? Cum era Lunca Florii? Da, deci ce reprezenta în Lunca zilele Florii de 1 mai, 23 august, ziua minerului, aici se venea cu familia și jucam un fotbal, mâncam mici, distracție. Aveați beciu acolo cu bere? Aveam beciu cu bere și tu jucam fotbal. Da. Deci ne simțeam și noi, numai acasă. Fiind un om al Petrilei, credeți că oamenii își mai aduc aminte și și-ar mai dori astfel de zile în forma de atunci? S-ar mai putea? Părerea mea că mulți regretă. Regretă timpurile care au venit. Da. Vă spun sincer. Deci părerea mea că mulți regretă un serviciu la avea asigurat acum. Da, asta e un aspect social. Noi vorbim practic doar de zona Lunca Florii. Zona La Lunca Florii mai vine lume așa în ultima vreme, măcar? Vine doar ca să o viziteze. Cabana fiind închisă pentru renovare. Da, de mult să știu că renovare și tot se așteaptă reabilitarea ei. Ea a fost una din cele mai frumoase cabane din Valea Jiului. Da, făcută undeva în anii 50. Am înțeles că a fost cabana vânătorilor. Și după aceea la început. Da, la început și după aceea a fost preluată de... Ce credeți că ar mai putea aduce pe oameni aici, înapoi, la cabană? Aerul, peisajul, berea. Zona este foarte frumoasă. Dar omul trebuie... În primul rând trebuie să aibă un drum bun. Așa este. Deci o cale de acces. Este cât de cât până un bănuț.
că pe răbănuți... Vă aduceți aminte, personal, vorbind acum, de vreo întâmplare din anii aia, 60, 70, 80? Da, păi eram ficior când veneam aici și distracție. Aici ce, semnă, chiar... ce semnă o distracție aici la Lunga Florii? Ziua mea de naștere. Am invitat colegii și aici am venit, distracție. Și era tot de timpul lume? Da, închiriam frumos cămăruța și veneam în sala de... Și ne distram. Într-adevăr, se și permitea. Da, eu mi-aduc aminte aici, ultimele chefuri așa mai de anvergură au fost făcute în timpul lui Miron Cosma, de exemplu. Chiar și Jiu a stat aici în cantonament înaintea meciului cu Fălticenul, în mai 1996. Da, cabana era solicitată inclusiv de sportivi. Da, dar era o bază bună de cantonament. Zona este foarte frumoasă. Se poate alerga, da, foarte bine. Credeți că s-ar mai putea ajunge la timpurile de altă dată? Adică această cabană să mai prezinte un interes? Cred că majoritatea oamenilor acum, cam 85-90% au mașinuță. Dar dacă are un acces bun, un drum bun, omul vine. Și părerea mea că domnii care au preluat cabana, cred că o să o pună la punct și o să fie Lunga Florii cabana care pe timpul răposatul a fost ceea ce era. Da, ne-ar place ca alături de domnul Costel Neculiță să credem ceea ce a spus la ultima frază, că cei care se ocupă acum de cabana ar putea o reabilita, să o aducă undeva în parametri, dacă vreți, unor ani nostalgici, anii 60, 70, 80. După un an de vârf, am zice noi, 1996, când a fost stabiliment favorit al carismaticului lider minier Miron Cosma și loc de cantonament al unei generații de excepție a echipei Jiul Petroșani în divizia A, cabana Lunga Florii a intrat într-un total anonimat, chiar dacă după anul 2000 s-a încercat stoparea degradării cabanei Lunga Florii prin preluarea ei de către investitori particulari. Ea nu a mai reintrat într-un real circuit turistic. În perioada 1957-59, la inițiativa celor de la Mina Uricani, în zona numită Muntele Priboaga, la 850 de metri altitudine, s-a construit o frumoasă și utilă cabană, ce a primit numele satului unde era amplasată Câmpului Neag. Cei ce doreau o relaxare la sfârșit de săptămână, acolo, peste 60 de locuri le stăteau la dispoziție pentru cazare. Și aici povestea s-a închis de multă vreme în munții Vulcanului, la cabana Câmpului Neag. Suntem la 910 metri altitudine. Așadar, o poveste încheiată de mult. O cabană care cândva adăpostea 85 de turiști vara, 60 iarna. Era chiar un aspect romantic, se făcea focul în sobe. Exista și curent electric, dar parcă altfel trosneau lemnele la ceas de primăvară sau toamnă. Cabana Câmpului Neag de aici, de la Poale de Vulcan, era un deliciu al locuitorilor din zona Lupeni și Uricani. Acum a rămas un loc trist, un loc care ne amintește doar de o zonă de recreație, de distracție, din ceea ce noi numim a cabanelor epocii de aur aici din Valea Jiului.
După anul 1990, cabana Câmpului Neag a ieșit discret din circuitul turistic, în ciuda faptului că drumul din sat este unul accesibil. Privită la nivelul anului 2010, cabana Câmpului Neag este o ruină care se prăbusește pe zi ce trece. Asta chiar dacă s-a încercat un implant cu instalarea în aripa de nord a unui post de jandarmi montani. Clădirea, care are peste o jumătate de veac, este într-o totală paragină, chiar dacă mai păstrează ceva din parfumul vremurilor de odinioară. În anul 1973, când a fost construit motelul Valea de Pești, a fost catalogat ca și un veritabil complex turistic la rang de interes național, pe acea treaptă cu izvorul Mureșului, Pârâul Rece sau Costinești, în regim de complex pentru tineret. Am încercat și printr-un efort uriaș, am reușit să ajungem pe un drum aproape imposibil de tranzitat la ceea ce era cândva complexul turistic Valea de Pești, situat la 3 km într-o ramificație din drumul național 66A din satul Câmpului Neag. Din nou în munții vulcanului, după ce am văzut Câmpul Neag. De asta dată la o cabană sau la o zonă emblematică turistică pentru Valea Jiului. Și când spun asta, mă refer la ceea ce se vede în spate, cabana, motelul, complexul turistic, cum se numea Valea de Pești. La peste 900 de metri altitudine, această cabană, acest loc, reprezenta o fotografie absolut formidabilă pentru turismul românesc. În perioada august 1969-august 1973, deci 4 ani de zile, a fost ridicat acest loc. Un loc unde chiar și fiul dictatorului Nicolae Ceaușescu, Nicușor Ceaușescu, venea și își petrecea uneori o parte din vacanțe, o parte din perioada în care el se distra la munte. Era un loc plăcut. Existau revelioane, foarte multe grupuri de turiști, organizate excursii prin biroul de turism pentru tineret, BTT, cum se numea atunci, patronat de Uniunea Tineretului Comunist din România. Era o cabană, într-adevăr, a tineretului, o cabană ce impunea multă viață și vitalitate. Acum a rămas și aici un loc trist. Cu forma sa extrem de futuristă, la nivelul anilor 1969-73, când a fost construit, motelul cabană a fost de-a dreptul o construcție impunătoare și multifuncțională. Dispunea de 108 locuri de cazare în 52 de camere dispuse pe 3 nivele și trebuia să mai ai și relații pe vremea comunismului să poți obține un loc de cazare în perioadele de vârf din vară sau din preajma sărbătorilor de iarnă. Se știe că acolo a poposit și odrasla șefului statului român de atunci, Nicușor Ceaușescu, mare iubitor de chiolhanuri și distracție, precum și numeroși activiști ai nomenclaturii vremii. Complexul turistic de la Valea de Pești, aflat într-o splendidă zonă dominată de lacul de acumulare cu același nume, dispunea în anii 80 de încălzire centrală, restaurant, braserie, bar de zi, discotecă, terasă, parcare auto, posibilități de pescuit sportiv. Da, iar referitor la ceea ce am văzut legat de cabana Valea de Pești, așa cum spuneam, perla Văii Jiului, ne-am gândit să-l întrebăm cel pe care în urmă cu două decenii era aici, mă rog, administrator responsabil cum era atunci, domnul Toni Terteci. Domnul Toni, ce ne puteți spune despre acei ani? Câți ani ați fost în primul rând acolo în calitate de administrator? N-am fost mult, 3 ani. 3 ani, dar 3 ani buni. 3 ani. Am preluat-o în 87. Până 90. Era considerat oaia neagră a BTT-ului. Nu funcționa, nu știu ce, era unul cu andraș, da, mă rog, care administra și nu mergea cabana. Și la insistențele județului și ale biroului de turism pentru tineret, da, am preluat-o.
Eu eram la fabrica. Știu că la un moment dat acolo era un fel de rai alimentar pe pământ. Era cafea, domnule, alunece, nu se găseau. Domnule, numai puțin. Am reușit într-o perioadă foarte, foarte scurtă. Foarte scurtă acolo să fac patinoar cu nocturnă, cu muzică. Da. Să fac pârtie de schi cu baby ski lift. Deasupra era o căbănuță unde serveau schiorii, sandwich-uri, ceai. Am adus o aprovizionare, făceam aprovizionare și mi-aduceau și din America, și din Franța, și din China, și din Vietnam, aduceam marfă acolo. Se făceau acolo petreceri, revelioane de mare revelioane, anvergură. Nicu Ceaușescu a fost acolo vreodată? Am înțeles când am că fost da. Eu nu. Nu, dar am înțeles că ar fi vizitat și el locul. Deci am reușit într-o perioadă foarte scurtă să o aduc pe locul 2 pe țară. În sistemul BTT-ului, da, m-am bucurat, vă dau un exemplu, da. Într-o după masă a venit Borșan, era director general al BTT-ului la București, cu șeful BTT-ului de la Târgu Jiu și cu șeful BTT-ului la Dolj. A venit într-o vizită inopinantă, n-am știut nimic. Da. Și când văd ei, ospătarii mei cu ecusoane, cu costume aranjate, tot mesele toate ocupate frumos, se servea frumos la recepție, era recepționerul cu ecuson în piept, un costum aranjat, le zice la aia, nu, vedeți, așa trebuie să arate o bază turistică. Da, noi am vizitat-o acum și apropo am văzut și recepția și sala de mese, totul este trist, se tot vorbește de un investitor care ar urma să o pună la punct, dar deocamdată la nivelul anului 2010, când ducem această discuție, nicio speranță. Domnul Genu, am avut deja gata, a început să toate demersurile, toate lucrările, am fost la ambasada franceză cu francezii, în colaborare francezii, aveam fonduri alocate să facem, să betonăm drumul, cu viaducte, cu tot. Deja tutunarul semnase protocolul să betonăm drumul, luasem blocul turn din Nurican să facem un hotel de lux acolo în care francezii, da. Noi instalația sanitară și casa liftului și tot ce trebuie și ei să-l mobileze. De unde, domnule, ar fi crezut atunci ăia de ce-o fi zis crezut, e că și ce afacere, da. A făcut, da, ce avere a făcut. Să ne referim totuși la o altă, la strict perioada romantică. Cum era? Era plin de tineret. Cum era acolo? Nu mai puteam face față. Nu mai puteam face față. Nu mai puteam face față. Aveați 53 de camere. Da, 52 de camere. Cu... Mă rog, e un ghiduri așa scrie, 53. Da, sunt 53 de camere. Da. Pline tot timpul. Trebuia să ai relații, pile să... Nu mai puteam face față. Nu mai puteam. Aveam 30 ceva de angajați. Plin, full. Am avut grupuri din Rusia. Trebuia să treacă în tranzit pe la noi, să doarmă noapte la noi, să treacă, să ducă în Iugoslavia până în Italia. Da. Când au venit la noi și au văzut ce bine s-au simțit, când ne-am servit, aveam servicii foarte bune, de calitate, când au văzut ce bine s-au simțit... Au renunțat. Nu au vrut să mai plece. Frumos. A trebuit să intervenim la ambasada Rusiei, la București, telefoane, nu-mi prelegea telefoane, că știți cum era înainte, la Valea de pe... Vai, nu au vrut să mai plece. Și au renunțat la toată excursia. Da, știu că aveați discotecă permanentă, aveați discotecă, bar, restaurant. Cam vest, cum era odată în vest, așa era la noi. Discotecă. Credeți vreodată, seară... acum, ca să încheiem discuția asta nostalgică, să zic că Valea de Pești ar mai putea să fie ce a fost odată? Ținând cont că clădirea e... Numai dacă e cineva, un administrator inimos care pune să pună, în primul rând. Să pună suflet, să pună... Păi și investitor, dacă trebuie nu se pricepe, nu știu, trebuie ceva cu inițiativă, cineva care regretați să pricepe. Perioada aia în care ați fost acolo? Da. A fost o perioadă da, bună pentru da. Am avut necazuri, mor bogat. Da, dincolo, asta e altă poveste. Deci ați avut... Da. Păi început să-mi ce mai luasă-mă amploare. Vă spun, dacă în 2 ani de zile Uricanul ar fi fost perla județului. Ce a mai rămas din locul ce pulsa de tinerețe? Parcarea este goală, evident, restaurantul nu are turiști, recepție închisă în așteptarea revigorării turismului din zonă. Dar oare se va mai întâmpla vreodată? Voievodul, Lunca Florii, Câmpului Neag, Valea de Pești. Patru simboluri ale turismului Văijiului de altădată. Acum, patru locuri care încă mai există, dar e prea puțin. Cine știe,
Poate că niște investitori inimoși, împătimiți ai muntelui, vor găsi soluții să readucă la viață niște cabane, altădată atât de dragi locuitorilor Văii Jiului.